Bună ziua! Numele meu este Matiu și aș dori să vă prezint instalația de copertină din bambus. Dacă achiziționați copertina de la noi, veți primi un set complet care include jaluzelele din bambus preasamblate, mecanismul de tensionare și o geantă cu piesele individuale. În aceasta veți găsi cablul de oțel, șurubul de tensionare și diversele elemente de fixare, cu care este echipată întreaga copertină. Copertina este prevăzută cu o șină, în care se află mecanismul de control. Această șină trebuie prinsă cu șuruburi de grindă, de perete sau de locul unde doriți să montați copertina. Copertina vine din start. Sistemul include două cârlige practice, a căror instalare este extrem de simplă, deoarece acestea trebuie doar fixate în poziția corectă folosind o șurubelniță electrică. Este important de asemenea să poziționăm copertina în plan orizontal, pentru a obține o linie dreaptă. Al doilea pas este montarea acestor ochiuri. Ochiurile trebuie așezate pe aceeași axă, deoarece ulterior prin aceste inele va trece cablul de oțel. Prin urmare, ochii ar trebui plasați aproximativ acolo unde va trece firul. Recomand insistent să fie înșurubate adânc în grinda de susținere prin intermediul suportului de montare, pentru a le face mult mai stabile sau pentru a face cablul și mai bun și mai sigur. Următorul este: Having established the necessary background, we can now shift our focus and proceed with a much more thorough and detailed examination of ochii. Axă. Următorul pas esențial în acest proces este să introduci cu grijă capătul sârmei de oțel pe care o ai la dispoziție prin orificiul acela mic, cunoscut și sub denumirea de ochi. Acest element va fi în esență punctul de plecare pentru întregul nostru sistem de suspensie. De asemenea, pachetul pe care l-ați primit include aceste cleme simple, special concepute pentru atașarea sârmei de oțel. Mai întâi, sârma de oțel trebuie trecută cu grijă prin clemă, pe una dintre părți. Pentru a face asta mai ușor, îți recomand să slăbești în prealabil suficient piulițele clemei. Acesta este un mic sfat din experiența personală care ajută. Apoi, sârma de oțel trebuie trecută prin ochiul special al baldachinului, după care capătul ei se introduce din nou în clemă, prin partea cealaltă, pentru a forma o buclă. Pentru a strânge totul ferm, vei avea nevoie de o cheie de mărimea 7 pentru a fixa piulițele. În funcție de șuruburi, este posibil să fie suficientă o șurubelniță simplă sau, pentru mai multă rapiditate, chiar și o șurubelniță electrică. Ca referință, poți observa că sârma de oțel din partea stângă a fost deja montată urmând acești pași. Și acum trebuie să trecem firul. Așadar, vom coborî acum pe partea stângă a drumului. Este important să fim atenți, pentru că dacă din greșeală poți să începi procesul fie pe partea stângă, fie pe partea dreaptă, nu este absolut nicio problemă. Important este să te asiguri că formezi o buclă completă și, mai ales, să fii foarte atent să nu omiți niciunul dintre inelele existente. Prin urmare, vei observa că pe o parte a lucrării se găsește un anumit număr de inele, iar apoi vom continua cu pasul următor. Este important să trecem pe cealaltă parte și practic să încheiem bucla, astfel încât să continue în sus pe partea dreaptă. Când treci firul de oțel prin toate inelele, în cele din urmă ajungi la inelul din dreapta sus. Trebuie să faci același lucru ca la început. Mai întâi treci firul prin catarama de pe o parte, apoi prin inel, iar la final prin catarama de pe cealaltă parte. După cum am spus deja, firul este destul de lung, așa că poți chiar să-l pregătești puțin, cam de 2 ori mai lung decât pergola ta. Acum urmează pregătirea pentru părțile mai dificile, unde vom monta cârligele. Îți recomand, de exemplu, să măsori distanța ochiului față de una dintre căpriori, pentru că și pe cealaltă parte vei avea nevoie de o distanță aproximativ la fel, ca să atârne vela de soare drept. Și iată, după cum se poate vedea, în acest moment bucla pe care am format-o cu atenție în cablul de oțel este acum complet finalizată și gata pentru pasul următor. Dacă arunci cablul de oțel peste și apoi îl fixezi cu atenție de cealaltă parte, la acele cârlige care sunt montate un pic mai greu, iar dacă ai pe cineva disponibil să te ajute prin preajmă, atunci situația este ideală. Acest sistem este foarte util pentru că, de exemplu, te poate ajuta să ridici mult mai ușor prelatele de soare. După cum se poate observa, acum prelatele de soare deja atârnă în poziția lor, iar fără acest ajutor ar fi destul de dificil să le manevrezi. Am lăsat frânghia prea lungă. Îți recomand să slăbești colierul din dreapta și să întinzi puțin frânghia. Prelata de soare atârnă pe frânghii ușor lăsate. Acum urmează montarea șurubului de tensionare. Îți recomand să apuci frânghia cam la mijloc, să o agăți cu cârligul, să folosești un clește simplu și să tai frânghia. Acum urmează montarea șurubului de tensionare. De fapt, acesta este unul dublu. Pe o parte are filet stânga, pe cealaltă parte are filet dreapta.
Îți recomand să desfiletezi capetele separat, pentru că mai târziu va trebui să întinzi cablurile de oțel, iar acest lucru îl poți face rotind piulița din mijloc, astfel încât capetele să se apropie unul de celălalt. Ne vom familiariza și cu celelalte cleme, și anume astfel. Te uiți din nou la una dintre părți, apoi treci cablul de oțel prin partea șurubului de tensionare prevăzută cu ochi și îl conduci înapoi în clemă. Acum, ceea ce trebuie să faci este să-l tragi cu atenție prin ea, asigurându-te că trece complet. După ce ai finalizat acest pas, partea rezultată este gata și o putem agăța. De cârlig. Perfect. Acum urmează cea de-a doua parte a acestui proces, o etapă în care trebuie să te asiguri că vei face doar o singură buclă. Faptul că este o singură buclă este un lucru extrem de bun pentru că simplifică totul și e extrem de important să o faci cu atenție și să treci exact prin precârlig pentru ca legătura să fie sigură, apoi să agăți aproximativ în clema desemnată, astfel încât totul să fie ferm și stabil. Următorul pas este să strângi. După aceea urmează etapa de tensionare finală a corzilor, un pas foarte important. Acest lucru se realizează prin strângerea cu atenție a acestei piulițe care se află în mijloc. Cel puțin aceasta este procedura care mi-a fost explicată mie. Vei observa că există o astfel de piuliță pe partea stângă și încă una pe partea dreaptă. Filet pe stânga și pe dreapta, iar acest capăt nu trebuie nici el rotit. Ai grijă ca doar piulița din mijloc să se învârtă. Și, din câte înțeleg eu, este crucial ca ambele capete să rămână nemișcate pentru a evita răsucirea frânghiei, deși nu sunt pe deplin sigur de asta. Spre deosebire de mine, Baci este mult mai încrezător și crede acum că metoda de instalare pe care o folosim este cea potrivită. Practic, montajul este aproape gata. Îți recomandăm să tai capetele cablurilor de oțel, astfel încât să nu rămână prelungiri inestetice și inutile. Folosește baldachinul, care este destinat în principal pentru a oferi o bună protecție solară. Nu te aștepta ca acesta să împiedice pătrunderea apei sau să servească drept acoperiș. Este destinat în principal pentru umbrire. Se recomandă să fie combinat cu o acoperire transparentă, fie că este policarbonat, sticlă sau alt material. Chiar îți recomand să nu lași baldachinul să se ude. Dacă totuși se udă, încearcă să-l întinzi la soare ca să se usuce. Dacă după aceea îl lași închis și în interior se adună apă, se poate întâmpla ca bambusul să se închidă la culoare.